Filmează acum. Lași, da? Apăsat și lași. Da, da. Uite, Mati! Nu! Adică, nu! Îți place să că? Gata, hai mai ieși o dată. Hai să fii, ia mai intru asta. Hai, mai intru. Pleacă. Bun. Nu-te la el. Bă, ce ești, mă, rață sau ce? Rațușca! Mă, cu pleașcă. Tantalaule! Acum, topește mama. Nu! Bineînțeles că pe mine nu mă. Bravo, Mati, pe tati, nu pe mine. Așa, udă-mi polarul, pe mine-ți varză. Udă-mi de tot, are un nimic.